Nu! Salutare și bine v-am regăsit la un nou challenge foarte interesant astăzi, pentru că astăzi o să petrecem 24 de ore într-un azil de nebuni. Mai exact, m-am inspirat de la Omar Ghosh TV și Semen Colby. Sunt două canale de YouTube care au făcut o chestie unde a trebuit să exploreze o clădire abandonată care în trecut a fost un azil de nebuni. Cei doi băieți am văzut că petreceau peste noapte acolo 24 de ore și explorau clădirile, așa că eu m-am gândit să facem timp de 24 de ore să stăm într-un azil de nebuni. Având în vedere că nu găsesc nici măcar o chestie din aceasta unde să o explorez și așa mai departe, m-am zis, ei bine, mi-am creat propriul meu azil de nebuni. Înainte de toate, dați un mare like la acest video dacă mai vreți să dați fel de challenge-uri și, bineînțeles, dacă ajungem la 50.000 de like-uri la acest video, o să facem următorul challenge. Dă-mi un mare like în momentul acesta și nu uitați să mă urmărești pe pagina de Instagram Florentin Hriscu. Așa că o să vă prezint cam cum e treaba și, bineînțeles, hai să vedem. Ca să vă explic ce am făcut în cameră, ăsta este trepiedul unde o să țin camera pe el. Am golit absolut toată camera aceasta, inclusiv patul, pentru că am vrut să fie challenge-ul mai greu și am luat până și salteaua și dacă e, o să dorm direct pe grilajul ăsta de la pat. Bineînțeles, întreaga cameră este goală, imediat acolo este GoPro-ul și hanoracul meu alb. Nu am găsit cămașă din aceea de forță. Iar în rest, toată camera este goală și nu mai am absolut nimic pe aici. Și ca să fie challenge-ul și mai greu, m-am gândit să nu mănânc deloc timp de 24 de ore și doar să am la mine o sticlă de 2 litri de apă, pentru că o să-mi fie foarte sete. Așa că o să mă îmbrac direct cu cămașa și o să vedem ce să mai facem astăzi. Așa că în acest moment ceasul este 8 și 10 minute seara pe 3 februarie și, bineînțeles, o să trebuiască să stăm până mâine, 4 februarie, la ora 8 seara. Perfect, bineînțeles, am fost ajutat să-mi pun chestia asta. Așa că acestea sunt. Direct am dat drumul la challenge. Mâine la ora 8 seara. O să vă arăt cum o să... Ok, bă, că am și papucii cu mine, dar nu-i problemă. O să vă arăt că am și apa. Marea majoritate o să trebuiască să folosesc picioarele. Și e greu de tot. Și faza e că trebuie să mișc și camera după mine. Și cel mai ușor mod trebuie să o mișc cu picioarele și cu capul. Ca să dau cadru în jos. Am aici sticla cu apă. Și hai să văd dacă... reușesc să beau. Ce nașpa e. Mamă! Mamă, nu pot să fac nimic. Dacă îmi deschid dopul. Avem. Ok. Am reușit. A, trebuie să iau așa și dau așa. Bă, e mai greu decât pare, jur. E greu, rău de tot. Cred că o să las sticla deschisă, pentru că după aia o să mă chinui iar să o închid. O să o dau la o parte de aici. E mai nașpa decât pare, pentru că nu am nici telefon, nu am absolut nimic. O să cam trebuiască să pierd timpul pe aici. Deci aia e. Să mișc. Ups, stai să nu cadă camera. Trebuie să o trag cu picioarele. Faza cea mai nașpa este că cum o să dorm, cum mă pun eu pe pat. Ok. Cred
Că e în pată din ăla nașpa și sper să nu se rupă. Mamă, și mor și de cald aici, că sunt vreo 23 de grade înăuntru, în camera asta. Faza e că pot să dorm, dar e foarte incomod pentru că nu am de ce să-mi sprijin capul. Am încercat să adorm, sincer, acum. Începe să mă ia somnul, numai că te doare la un moment dat spatele și tot încerci să-ți găsești poziția corectă. E nașpa, într-un fel, să încerci să dormi pe un pat din ăsta. Camera mai în spate. Vreau să vă zic că mi-am adus și GoPro-ul. Ai, mamă, mi-a scăpat GoPro-ul. Nu. Te rog, spune-mi că reziști. Te rog, spune-mi că n-ai scăpat. Astfel încât să pot să filmez mai mult. Și să nu mi se ducă bateria la cameră, pentru că deja am două linuțe la cameră din câte văd. Și o să vreau... Acum fac... Acum să folosesc degetele. Am reușit! Perfect, s-a aprins! Aude cât de greu e! Nu! Nu, bă, l-am scăpat iar! O să-l pun pe clanța de la ușă, ca să cuprind mai mult din ce o să fac eu prin cameră pe aici. Vai, viață! Nu! Bă, mă jur că nebunesc, mă jur. Faza e că, pur și simplu, înnebunești la propriu. Știți care e faza cea mai nașpa? Că nu pot să mă duc la baie și nu am nicăieri în altă parte unde să mă duc la baie. M-am gândit să-mi iau ceva în care să fac, dar eu am mai făcut înainte chestia asta și pot să mă abțin mai mult de 24 de ore, chiar și 2 zile fără să mă duc la baie și nu am nicio problemă, indiferent dacă beau sau mănânc. Nu știu, am organismul meu destul de bun. Ok. Deci, pentru mine asta nu o să fie o problemă. Continuăm challenge-ul. Abar n-am ce să fac acum. Pur și simplu pierd timpul pe aici. Abar n-am cât timp a trecut, dar eu sunt mor de oboseală. Am descoperit cum să beau apă mai ușor. Și faza e că challenge-ul îl termin de-abia când se va face zi afară. Momentan, stai să vă arăt.
Trebuie iar să întorc camera. Mamă! Mi s-a mai zis că sunt nebun. Și lumea spunea că o să ajung la nebuni. E, uite, cei care spuneau chestia asta v-am făcut fericiți. Bravo, aveți 1-0. Hai de viața mea, nebunesc singur aici. Hai de viața mea. O să încep să vorbesc de nebun. Mai trebuia o pancardă să-mi pun cu loc de dat cu capul și aia era direct nebun. A, ce mai trebuie pancardă? Că mă dau cu capul direct de pereți, că la serios mor de cald în primul rând. La baie nu am nevoie. M-a zis că rezist până mâine. Dar e nașpa, pentru că eu mă gândesc cum o să dorm. Ei bine, o să dorm. Cum o să dorm? Mă mănâncă nasul! Și nu ajung! Vai, cât de nașpa e! Mamă, cât de nașpa e situația să... Ai nevoie să-ți folosești mâinile și nu poți! Pur și simplu nu poți! Mănâncă nasul! Știți ce ar fi și mai nașpa? Să mă mănânce în alte locuri și nu pot să mă scarpin, dacă înțelegeți, nu știu, pe undeva pe la spate. Dacă începe să mă mănânce, nu știu, folosesc altceva și mă scarpin pe aici, nu. Singurul lucru la care mă rog este să se facă o dată zi și am nebunit. Habar n-am cât e ceasul, habar n-am ce s-a mai postat pe YouTube, habar n-am de nimic. Ce viață de nebun! La propriu! Cred că mi-am găsit... gata, mi-am găsit. Mi-am găsit de treabă. Și vreau să vă arăt acum ce o să număr eu. Stați așa să dau asta mai în sus, dacă pot. Hai că reușesc! Ok. Vedeți tavanul ăla? Îl vedeți? O să încep să număr câte bucăți de... scândurele din acelea mici sunt pe tavan. Credeți-mă că plictiseala din om face multe. Așa că o să încep să le număr. Numărați și voi, puneți pauză și începeți să le numărați, mai cum mai sunt și în spate. Așa că, nu știu, o să vă zic la final cât a durat să le număr. Și aia. Le-am numărat pe absolut toate și sunt 117 bucățele de astea de scânduri sunt pe tavan, în caz de vă interesează, nu știu. Ok, cred că nu mai am ce să mai fac, jur. Mă pun direct la somn, că o să încerc să dorm acum, că pic din picioare la propriu. Nu știu dacă se vede, dar am ochii roșii, roșii de tot, mor de somn și cred că o să ne vedem direct mâine dimineață. Mă pun să dorm, să văd dacă reușesc pe chestiile astea, așa că hai să vedem. Ok, ne revedem mâine dimineață, Doamne ajută, și o să vă spun cum am dormit și ce s-a întâmplat pe timpul nopții. Dacă e nașpa sau nu e nașpa. Am uitat să sting lumina și... Să dorm cu lumina stinsă. Nu știu dacă o să mai vedeți ceva. Așa că eu sting lumina și aia e. Mamă, nu cred că se vede absolut nimic. Cred că mă auziți. Eu o să mă încerc acum să pun la somn și aia e. Mamă, ce ochi am în mine. În sfârșit s-a făcut zi afară. Într-un final am reușit să adorm. Am dormit câteodată bine, câteodată rău. Dar vreau să vă zic că până la urmă, cred că m-am trezit de vreo 2 sau de 3 ori. Că tot vroiam să mă mișc din stânga în dreapta. Dar e nașpa. Și m-am mai trezit că mi-era sete și la un moment dat mi se făcuse și foame și mor de foame în momentul ăsta și mă doare spatele
Nu știu cum, la un moment dat, am vrut să mă trezesc și să plec. Mă jur pe viața mea de nu am vrut să închid challenge-ul ăsta și să nu mai dorm aici, pentru că mă enervat la un moment dat. Nu puteam să adorm, nu puteam să mă mișc. Am reușit cumva să dorm, habar n-am cum mi-am mișcat mâinile. Vroiam să renunț până la urmă și să spun că o să renunț, dar uite că din fericire nu am renunțat. Mă doare doar spatele, gâtul și cam atât. În rest, challenge-ul am vrut. M-am zis, am vrut să renunț, că nu mai puteam. Simțeam la un moment dat că nici aer nu mai aveam, pentru că chestia asta, anoracul ăsta, mă strânge de gât. Mor de cald! Încă o chestie a fost că muream de cald și la un moment dat am transpirat spleașcă. Mi-e frică să nu răcesc. Eu mă bucur tare mult că am putut să duc challenge-ul ăsta până la capăt. A fost o experiență nașpa și clar nu o să mai fac a doua oară. Ok, okay, timpul să dau asta jos. Mamă, se vede câte bea am dormit. Haideu! Ok. Dă-i drumul. Tot cu gura trebuie să mă desfac. Că nu pot altfel. Cât de mică am o spleașcă. Mau, cât de bine. Aleluia! Muream de sete. Wow, trebuie să mă culc, că mor de somn. Nu uitați să mă urmăresc pe Instagram, Florentin Hriscu. Aveți totul în descriere. Abonați-vă dacă nu ați făcut-o. Și vreau neapărat să vă mulțumesc pentru toată susținerea voastră. Distribuiți acest video mai departe. Urmare like să ajungem la 50.000 de like-uri la acest challenge-uri. Și puteți să-mi scrieți în comentarii ce fel de challenge-uri mai vreți să mai facem. Așa că vreau să vă zic că voi sunteți cei mai tari, cei mai tari dansatori. Nu fiți niciodată nebuni. Fiți întotdeauna nebuni în sensul bun. Nu știu, să faceți ceva frumos pentru cineva e cel mai important. Așa că vreau să vă zic că voi sunteți cei mai tari, cei mai tari dansatori și noi ne vedem data viitoare cu multă pace și iubire. Salutare! Și acum vreau la baie. Vreau la baie rău de tot.